Salutare nepoți și bine v-am regăsit la un nou video și primul video cu FC26 Mobile. Scriem niște teste pe aici. Jucător de 85 și 90, să vedem cine este. Lampard. Bun. Așa. FCSB, dar este UTA aici, trebuie să schimbăm și logo-ul. Eu stau așa în antrenamente. Aici. Îl avem și pe Lamine Yamal. O să vedeți echipa imediat. Întâi să mergem în Superliga. Uităm FCSB. Și am pus FCSB-ul. Iată-l pe Caca. Atât. Iată și echipa. Da. Schmeichel în poartă, Sergio Ramos, Van Dijk, legendarul Van Dijk, Cole Palmer. Avem de legende, dar avem jucători și de la FCSB, Olaru, Înghezana, îl avem și pe Messi, care Messi e cam, nu știu de ce. Mai pe Messi, să spunem în partea cealaltă pe Caca. Și l-avem și pe Lamine Yamal. Și să dăm drumul la un mic episod. Ia să vedem, alegem Premier League-ul. Jucăm așa. Ia să vedem, să jucăm și câteva meciuri. Hai să jucăm aici. Ne alegem Manchester United. Hai să vedem și echipa. Bruno Fernandes. Casemiro. Nu era echipa. Nu era deloc. Hai să jucăm primul meci. Dar nu mai lasă, cred că unde am jucat. Da, unde am jucat deja. Nu e problemă, jucăm cu Real Betis. Hai să vedem. Dăm drumul la Real Betis Celta Vigo. Vreau părerea voastră în comentarii cu ce, dacă vreți să rămână jucătorii ăștia, dacă vreți să rămână locul ăsta, primul 11 ăsta care l-am făcut, sau să facem cu jucători români. Să vedem în prima atacă peste poartă. Ureu. M-am aruncat, îmi cer scuze. Da, deci ar fi frumos și să jucăm și cu români
Și este 1-0 pentru Real Betis. Iată cât de bine. Pasă incorrect, involuntară și fără destinatar. Pasă bună. Antony a încercat o scoriță. De la o parte de Garcia. Oh, peste poate. S-a împiedicat acolo Vito Gomez și recuperează, dar în bandă nu era nimeni. Nu era nimeni în bandă. Recuperăm bine acolo. Bună pasa asta. Bună mai departe. Și este 2-0. Betis marchează și golul 2. Ce șut frumos, ce șut frumos. Să țin părere, să țin cont de părerile voastre în comentarii. Îmi spuneți dacă vreți să vedeți în lot jucători, doar jucători români și ce jucători ați vrea să aduc la echipă. Iată, aici s-a marcat un gol. Clucio a făcut dubla. Dacă vreți să vedeți jucători români, ce jucători vreți voi să aducem? Pe ăștia, bineînțeles că o să-i vindem. Nu o să-i dau Pablo, și-mi scrie și Pablo. Iată, de aici se vede mai bine. Iată, avem și stângul tare, precis, 4-0, Real Betis. Se fluieră finalul, Real Betis Celta Vigo, 4-0, meci închis. Iată și statisticile. Aceștia sunt și jucătorii care au marcat pentru echipă. Iată, mai avem ceva pe aici. Jucăm cu echipa noastră de data asta. Hai să vedem. FCSB-ul întâlnește, dar pe cine? Ia să vedem. Las un pic așa să vedeți cum începe. Iată, Messi în centru, Beckham, Kaká, te vezi în față. Oh, Doamne, Dumnezeule. João Pedro. L-am văzut și pe el acolo.
cu Tottenham, echipă bună. Kaka, mai departe pentru Tevez combină, am încercat să combine Kaka, dar nu s-au înțeles cei doi. Lamine Yamal, laminatul nostru pierde foarte ușor. Iată, cam asta e Tottenham acum. Au aruncare de la margine. Recuperează Beckham. Kaka era să facă o greșeală. Tevez. O vede bine pe Beckham mai departe pentru Maradona. Maradona este 1-0. Argentinianul Maradona. Iată, Maradona scrie asist Beckham, ce șut frumos. Bine, deși cred că părerea mea, nu cred că am putea să facem față cu o echipă de români, dar încercăm. Tevez, înscrie și el. Înscrie al doilea argentinian după Maradona. O legendă a fotbalului Tevez. Iată ce șut frumos la vincul. Beckham, Kaka, Maradona. O pasă bună pentru argentinian. Dă-te puțin cantare, Kaka nu mai ajunge. Rivaldinho sunt legende. Van Dijk. Kaka pentru Beckham. Beckham are soluții, îl preferă pe tânărul Lamine Yamal. Lamine Yamal, centrare bună. Mingea ajunge până la Messi. Messi se distrează acolo cu ei și înscrie și argentinianul Messi. Iată, după Maradona și Kaka a scris și Messi. Cei trei argentinieni. Tevez. Oh, peste parte. Așa că, dragilor, aștept comentariile voastre. Lamine Yamal. Beckham. Tevez. În margine pentru Kaka. Și cred că avem aruncare de la margine. Aștept părerile voastre în comentarii. Să-mi spuneți ce ați vrea să fac. Fluier final al primei reprize. S-a jucat bine. Cu Messi la centru. O să facem și schimbări. Ia să vedem. O să-l băgăm pe preferatul nostru Cole Palmer. Îl băgăm și pe băiatul faimutului lui Yamal. Iată că băieții înscriu. Messi înscrie, mai înscrie încă o dată. Mai înscrie încă o dată argentinianul Messi.
cu piciorul drept de data asta, nu e piciorul lui de bază. Da, cum știe toată lumea, apără Schmeichel, fenomenal. Lăsați-mi idei, sugestii de jucători, ce ați vrea să aduc, pe cine ați vrea să vând, ce jucători ați vrea să aduc. Messi sare mingea din portar și este corner. Un prim corner la faza asta. Se bate scurt. Se centrează de acum. O centrare nereușită. Mingea tot la băiatul să ajunge peste. Messi. Mingea ajunge la Kaká. Kaká a început să treacă, însă blocat. Van Dijk până la Schmeichel. Van Dijk. Kaká. Beckham a încercat o pasă în margine, însă nu a reușit. Atacă. Nu o să oprim schimbarea asta, o să intre și Zidane. Zinedine Zidane, puternicul jucător, Cole Palmer acum, fostul antrenor al lui Real Madrid. A încercat să tragă, blocat acolo, blocat jucătorii FCSB-ului. Dacă tot am pus echipă românească, urcă Van Dijk, urcă puternicul nostru Van Dijk și e corner din nou. Dacă tot am pus o echipă românească, iese Kaká, intră Zidane. Am zis de ce nu să facem și cu jucători români. Slăbuț bătut cornerul ăsta. Toată Van Dijk o trimite la Sergio Ramos, să nu are grijă spaniolul, cere Tevez acolo, pierde Tevez, a tot în margine, dar Cole Palmer se ascundea și iată fluier final, FCSB 4, Tottenham 0. Și cam aici o să se oprească și episodul nostru, primul nostru episod de pe acest canal. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, să activați și clopoțelul și până data viitoare eu vă spun la revedere.